ar fi să te trezești milionar peste noapte și să vezi cum belelele toate se iau de mână și pleacă departe, că toate au termen de valabilitate. Cum ar fi să fii pe plajă la Miami cu cea mai tare tanti care să-ți fape bani. Cum ar fi să fii într-o secundă star și la tot ce ai visat să devii proprietar. Cum ar fi să conduci o mașină fină, atât de fină ca prezența feminină. Știi că poți face tot atâta timp cât sper, nu mai contează nici ziua de ieri. Poți să fii un superstar, dar n-ai habar, dar n-ai habar. Știu că poți să fii un superstar, dar n-ai habar, dar n-ai habar. Cum ar fi să, cum ar fi să fiu cine vreau să fiu, să mă învârt în jurul lumii îmbarcat într-un taxiu. Cum ar fi să nu muncesc deloc, dar să câștig cât iau alții 1000 la un loc. Cum ar fi să îmi iau o insulă departe, să petrec noapte de noapte, să gândim pozitiv, indiferent de ce zicem să fii afirmativ. Știi că poți să trăiești din plin, viața contează. Știi că poți să faci ce te caracterizează. Știi că poți să crezi în ultima speranță. Știi că poți să ai totul de la viață.